Hai, salut! Uite, am făcut și eu stațioara asta luată de pe contact electric. Kitul ăsta e de 2,150 € cică. I-am schimbat eu puntele de soare că se încindea, cea care era din asamblu. I-am pus radiator și în rest merge, nu au o treabă. Finalii sunt aceiași, de asta 1943 și 2500. Așa, torodialul e de 2,30 de 300 de W și merge destul de bine. Ia să vedem dacă merg copilașii ăștia. Ia să vedem noi ce facem și o probă de sunet. Are you ready? Deci copilașii noștri încep să meargă pe picioreșele lor. Deci kitul m-a costat 330 parcă, 3.300.000. Nu prea am avut timp să fac chiar cum trebuie, dar vii de la muncă să mai și ai chef de chisit, nu prea ai chef, dar ne facem. Deci ia să vedem ăștia. Hai să oprim stațioara. Așa. Asta e Bluetooth. Nu, facem reclamă la PNL. Scuze. Așa. Deci avem așa. Înalte, medii, bas, balans și volum. Merge. Eu sunt mulțumit. N-am avut MP3 slot modulatorul MP3 ca să-i pun aici. Cum vă spuneam, am făcut-o pe repede înainte că nu am avut nici timp necesar și oboseala care să iei de la muncă, să mai fac și din atelierul meu întâmplărie, să mai facem și treabă. Acasă nu prea am avut chef. Am făcut totuși cât de cât pe repede înainte. Eu zic că a ieșit destul de bine. Așa. Și pentru 350 de lei, chiar cu transportul tot, se merită. Adică să ai, nu ai chiar mare putere așa, e normal, are aici scrie de 300 parcă, cu 300, da, de W. Faci 300 de W pe 4 ohmi, puntea are asta, radiatorul chiar e bun, deci chiar dacă arde radiatorul, tranzistorii nu ard, deci chiar se elimină foarte bine răcirea și temperatura, adică. Așa, boxele sunt pe 8 ohmi, numai că nu știu cum se comportă pe 4 ohmi. Pe 4 ohmi cred că sigur trebuie pus culer de răcire, că așa nu ai cum să faci față, că bine, recunosc, difuzoarele astea sunt slăbuțe pentru stație, pentru că odată ce ajung la 3 sferturi la volum, deja nu se mai aude basul cum trebuie, se aude decât înaltele, mai prea înaltele. Deci sunt
depășite, deci asta e un sistem bun, că le depășește. Asta înseamnă că scot în jur de 150 pe canal. Ele sunt de 300 nominal, iar la real 150 pe difuzor. Acum nu știu cum se calculează, nu știu cum. Normal, eu am calcul matematic cu un tranzistor poate să facă 100 de W, mă rog, niște calcule. Nu stau acum să calculez, se calculează după filtraj, puntere de soare, câte amperaj, mai multe calcule și atunci vezi cât scoate real. Dar asta știu că în jur de, nu garantat 100%, 150 de W scoate, dar în jur de 120 merge, deci nu ai cum. Nu sunt ele de calitate. Deci asta, da, dar pentru populară și voce sunt ideale. Așa, deci cam asta a fost. Hai să mai dau un play. Preia din Bluetooth, din telefon. Are întârziere întârziată. Deci cam așa poate să scoată 115 decibeli. Bun, cam asta e tot. Vă mulțumesc. Pa, pa.